Așa. Gata, așa las, nu mai mici nimic, așa las. Se aude ok. A fost primul like, sunt cel mai Skibidi Sigma. Păi vă jucați Half-Life cu, cum îi zice, cu subtitrări. Știi că puteți să băgați subtitrări română la Half-Life. Half-Life subtitles in Romanian. Can make all the difference. Uitați-vă ce mi-a luat și Hanolacu cu Half-Life, bă, pentru live-ul ăsta, vedeți? Freeman. Eu doar mă joc. Parfumul zilei. Jean-Paul Gaultier, Ultramail. Dulce. Am jucat acum 1000 de ani Half-Life 2, nu mai țin minte. Mi-și amintesc prima zi în care am văzut Half-Life 2, băi, chat. Eu aveam, cred că, vreo 6 ani și aveam un prieten unde stăteam eu mai de mult, care avea un frate mai mare și știți cum e chestia aia, că e older brother core, știți? Și toți care aveau frații mai mari se ocupau cu jocuri și cu chestii piratate, chestii. Și m-am dus la tipul ăsta și în ziua i-au pus frate sau Half-Life 2 și era pe aici pe la început și am fost instant șocat, băi, când am văzut Strider-ul mai încolo un pic, când o să ajungem și la Strider-ul ăla. Salut, Evil Pumpkin! Ăsta e primul meu live de-al tău, fii blând. Nu vreau, frate, nu vreau. Cum are că să fiu eu blând? Să fiu bland. Vrei să fiu bland? Bă, l-am lovit pe ăsta! Fugi! Ce amuzant mi se părea, bă, ce să fac mișto de ăștia. Stai că puteam să... Așa. Bă, mi-a făcut poză, bă. Mi-a făcut poza aia de la UTV. Fac pula, bă, ce capac mi-a dat. German Sterix, Mango, X Balkan Rage, Stillwater, Hawk 2, Skibidi Riz, only for those who know Chill Guy. Ce părere aveți despre Chill Guy, bă, chat? Am văzut că acum să fac și, cum îi zice, criptomonedă cu Chill Guy, să face merch cu Chill Guy. Ce am dat la o sticlă. Chill Guy sunt mii cel mai tare. Nu voi să pare amuzant, bă, cât de repede vin și pleacă mimurile. Adică eu sunt șocat cum Don Poyo, frate, a rezistat atâta. Eu știu pe Don Poyo de pe la finalul lui 2022, Don Polo ăla cu un video Mami Hente, știți? Evil Chill Guy, ok. Și mi se pare foarte interesant cât de mult o rezista mimul ăla și cât și-o tot la revive, că acum e chestia aia cu Linganguli guli guli guacea, știți? Tot de la Don Poyo. Eu aici merg pe pilot automat, bă, nici nu realizez ce fac. Stați un pic să mut camera. Pun așa și chat-ul aici. Cred că așa e mai bine. Bun. Salut, bă, Denisache, salut, Riles. Încă mai apare pe TikTok. Dau un po' soundtrack cu mimurilor, exact. Dar mi se pare că sunt foarte multe mimuri care o vin și pleacă, frate. Adică, uite-te la Launchly, frate. O venit așa cum au apărut, așa au și plecat. Este un exemplu pe care îmi vine acum, că mai sunt și altele de care nu mi-amintesc. No, aici venim, am ajuns aici la Bornău. Să ne ia Bornău, să ne ducă, să ne tranquilizeze, să ne taie caile. Mimul ăla cu Rive Melons. Nu știu care. Nu-mi pasă. Deschide, băi, ușa. Știți ce mi se pare interesant, bă? Că sunt populare, încă sunt populare, gen mimul astea cu trollface, adică cel puțin trollface-ul. Că mi-am amintesc când eram mic, să mi iau rage mimul, știți alea cu Megusta, cu... Stați, bă, că nu-i bine. Așa. Chestiile alea cu Megusta, cu pula în pizdă, da, cu... Pula mea, nu știu. Megusta rămâne OG. Și eu făceam din alea. Era meme, rage meme generator pe net, pe site din alea, frate, și făceam meme-uri și le distribuiam pe grupul clasei prin 2012. In a critical test. Testează cât de repede poate să-și dea laba. In the middle of a critical test.
Gândiți-vă, frate, gândiți-vă numai din perspectiva lui ăștia. Îl găsesc pe Gordon Freeman după vreo 20 de ani în care nu mai știu ce s-a întâmplat cu el și primul lucru pe care îl face începe să vină să arunce cu toate scaunele, cu toate cărțile, cu toate chestiile. Dar de jocuri vechi parcă erau mai bune. Era mai fun. Așa mi se pare că jocurile vechi erau mai fun. Acum jocuri noi, adică mi se pare că nu știu, jocurile noi nu prea mai pot să mă inoveze cu multe chestii. Jocurile vechi îmi place, bă, că sunt multe, sunt mai liniare, mai fun de jucat, mai smooth, mai dinamice. Ce vrei, mă, să plec afară? Am plecat afară. Bun, hai să punem aici. Nu, mi-e destul una. Mie îmi plac mult jocurile vechi, chat. Joc nou ce vreau să-mi iau, dacă îi să luăm așa, vreau să-mi iau Black Ops 6, dar mi-l iau la Winter Sale. Și dacă e de redus și dacă nu. Eu n-am un joc din ăsta, bă, chat. G.G. Grabby trebuia să-l joc. Eu n-am un joc din ăsta, bă, chat. Știți că genul ăla de joc care ai o de timp liber și zici că hai, bă, să dau un match, cum e LOL-ul sau CS-ul. Și m-am plictisit și de LOL și de CS. Put the cane in the trash. Opa. Submissive, auzi aici, submissive. Mi-aș lua Black Ops 6 numai ca să mă joc multiplayer, să am așa un joc care am 10 minute libere, hai să dau un match, știi? Ăla de mini-boost de dopamină. Eu sunt player de LoL, dar recent mental e over. Am fost și un mare player de LoL. Opa. Jucam LoL, frate, 2016-2017, am fost main Yorick și main Cyan și main Sona. Jucam, frate, tu cei mai random campion pe cel mai random lane-uri. Salut Portex, ce faci, mă, re, tot respectul, aici jucăm niște Half-Life. Tu ce faci, Portex, cum ești? Jocurile noi sunt așa grafică și atât gameplay pula, cei ăla de-l dracu grafica să fie. Mi se pare că jocurile de acum sunt cam repetitive și multe sunt niște money grabber-uri. Sunt multe jocuri bune, Wukong, Sekiro ăla, sunt jocuri bune. Dar dă-mă până mă mor, dă-te dracu. Dă-mă tare, da mă, dă-i așa în mine, dă-i. Așa să îndeplinești la ăsta visul, pula. Na, dai și tu în cineva, bă, când femei nu dai. Dacă nu dai la buș, măcar îți dai mine, dă-te în pula mea de prost. Wukong, Sadomaso, o câștiga vocile. Ui, bă, ce de aici, deci aici, ăsta a fost primul peisaj când am legat de Half-Life 2 pe care l-am văzut și m-a uimit. Aveam vreo 6 ani și am venit aici și am văzut Strider-ul ăla și ce grafic are jocul ăsta. Bă, mental, nu mai existam, bă, mi-a pușcat mintea, bă, la cât de hyped eram. La cât de excitat mental am fost, bă, când am văzut prima dată Half-Life 2. No, bun. Asta știu că dacă îmi fute una, îmi face... Dacă îmi fute una, îmi face ecranul alb și mă teleportează. Ce fac ăla, Wolf? Stai, bă, că mă să-l salvez pe ăla, Cred că știi jocul din Garry's Mod. Stați un pic, bă, că ce pizda lumea ăsta. Să vede ca... Gata, acum văd chat-ul cum trebuie. Îl vedeam un pic cropped. Și nu vedeam ce scriați. God of War e mișto, da. Core Memory. Ce frică mi-era de chestia asta, bă, chat. Că luam așa și scotea sunete. Ce pula mea e cu ăștia, bă? Shut the fuck up. Mă să-l salvez pe prietenul vostru ăla care e futut în cura acolo la perete. Bă, dar nu Half-Life 1 nu cumva a lăsat din CS1 6 a fost lansat din Half-Life 1. Half-Life 1 cumva lansat din CS1 6. Fii atent aici. Am citit o greșit întrebarea. Puteai lansa și Half-Life din CS1 6 și CS1 6 din Half-Life. Ceva genul era și când eram mic, erau multe CS1 6-uri care veneau cu Half-Life 1 și tu dacă schimbai jocul, ce face ăsta, bă, cât vine după mine? Ăsta s-a buguit, nu cred că trebuie să vină atât după mine. Să duce înapoi, fii atent. Gata, hai să ne dăm pe asta. Bă, mă bate. Stai că vreau să-l dau pe asta, Hai, bă, să te dau pe asta. Pe ăsta de să-nvârte. Hai, bă, hai aici, hai. Bă, dar ce fetiș are ăsta să mă lovească. Ui.
A, nu mere. Nu mere că se oprește. Ce am văzut? Că erau multe Half-Life, erau multe CS1.6 care dacă lansai Half-Life 2 nu se întâmpla nimic. Eu știu că eu prima dată am jucat Half-Life 2 și după aia am jucat Half-Life 1 din cauza că aveam problema asta cu CS1.6-uri, că mi instalau prieteni sau prietenul ăla vinea și mi instala CS1.6 și nu avea Half-Life pe el, știi, zicea că intram în Half-Life, dar dădeam New Game, nu se întâmpla nimic. De ce ai 60 FPS? Că mi limitat jocul, eu l-am limitat. Plus ca în laptop, bă, e foarte recomandat să-ți și la componente în general, nu numai la laptop, dar mai ales la laptop e recomandat să-ți limitezi FPS-urile, adică să activezi V-Sync-ul, să-ți limitezi FPS-urile la refresh rate-ul monitorului. Eu am 75 de Hz, nu știu ce mi la 60, dar ca să nu faci uzură pe componente degeaba, mai ales la laptop e important, pentru că dacă mergi pe un joc cu 200 FPS-uri, laptopul tău zboară, că folosește toate resursele. Și așa mai bine lași la 60 și tot mai chill. Și Left 4 Dead a fost mișto. Nu am monitor mai mare, am un monitor de 75 de Hz. Dacă aduni ambele monitoare mele, da, face 150 de Hz. Eu cred că mi-au laptop retro la scumpe și hard rău, stare. E stare laptopul retro. Nu tot apar pe Instagram. Dar ce facem aici? Bă, când eram mic, știi ce se-mi plăcea să fac? Să smulg ăsta, să-l țâp dracu pe geam, bă, cu Dan Diaconescu și cu OTV-ul vostru, fută. Am bag pula, bă, în geamurile voastre. Îmi plăcea să intru la ăștia în casă, bă, să-mi bat joc așa, să le arunc tot pe geam, bă. Na. Asta ce e aici, bă? Open relationship. Asta are 2 gagici, ce e aici, frate? Poliamorie? Ce faceți voi aici? Și acum ne antrenăm. 144 Hz. N-am atâta, frate, n-am atâta. Și nici prea curând o să-mi iau monitor de 144 Hz. Sau alte monitoare, mie nu trebuie neapărat așa avioane. Chiar dacă, adică am 144 Hz pe laptop. Dar 144 Hz am văzut că deja au definit mainstream-ul, frate. Adică îți iei monitor de gaming la 6 milioane cu 144 Hz. Momentan nu trebuie alte monitoare. Am două de la Samsung care sunt identice. 75 de Hz. Mi-s ok astea. i3, generația 12-a, top la capitolul jocuri vechi. I can't take it anymore. Place că ăștia n-au ușă la casă, bă, n-au deloc privacy, n-au... Uitați-vă cum trăiesc ăștia, bă, uitați-vă cum trăiesc ăștia, bă. Uitați cum trăiesc ăștia. Decât să așteptați să se termine suferința asta, mai bine vă terminați voi. Adică să vă sinucideți.